Alo, Anca, bună dimineața! Bună dimineața! Suntem de la emisiunea Neața. Bravo! Da! Super! Da! Da! Astăzi avem broccoli! Aoleu! Perfect! Ce poză frumoasă cu mine! Anca, iartă-mă că te întreb. Ești din Banat sau rudă cu Răzvan? Nu, din câte știu. Aveți aceleași apucături când vă vedeți la televizor. Ce drăguță. Băi, dacă poza asta nu mai are legătură cu realitatea. Dar ce s-a schimbat, Anca? Haideți să facem un before and after. Au trecut 10 ani și 2 copii. Și ce, ești blondă sau ai fire albe? Ce vrei să spui? Nu, nu. Fire albe sunt, dar le vopsesc. Am înțeles, bravo. Da. Și că ea îi spune lui, iubitule, îți ador firele albe. Și el zice, înseamnă că îți ador munca din ultimii ani. Sale tale. Dar cum ai început direct cu bani? Da. Anca, în ce oraș ești? Momentan sunt în Arad, dar noi cam din 2 ani ne mutăm. Aoleo! Da, tot Arad, Timișoara, Hunedoara. A fiecare 2 ani vă mutați. Cam așa, da. Sperăm să rămânem în Arad mai mult de 2 ani. Dar cu ce vă ocupați? Soțul e primar? Ar fi fost bine. Ok. Nu, nu e primar, dar da. Nu pot să spun. Ok, am înțeles că pot să spun, lucrează la SRI și da. Este secret. Da. Data asta să rămânem. Anca, îți mulțumim că ești telespectatoare de Neața, să-ți trăiască copiii amândoi. Mulțumim, două fetițe. Să vă meargă toate bine. Ți-ai ales o piesă pe vremea când ne-ai scris, probabil acum 10 ani? Cum? N-am înțeles. Ți-ai ales o piesă atunci când ne-ai scris? Da. Mai știi ce? I got love. Anca, piesa asta este pentru tine și numai pentru tine și stați locului odată. La mulți ani!